Tu ești pus aici să ne încurci. Nu, mă, sunt pus să-i deștept pe ăștia care mai sunt pe aici. Mă urmăresc. Să nu mai cadă pe fentă. Că o să rămână vai de capul lor. Singuri, într-un arest, vai de zilele lor. Și o să-și dea cu pumnii în cap, cum își dă lupul dacian, cum își dau toți. Las. Vedeți-vă de treaba voastră. Că nu doare pe nimeni. Credeți că îl doare pe Georgescu dacă vă arestează cineva sau dacă vă dă jandarmii vreun pulan? Nu îl doare. Doare pe maică ta, pe taică-t-o, pe copiii tăi. În rest nu interesează pe nimeni de tine. Te-a dus acolo și a aruncat cheia. Crezi că îți dă Georgescu vreun telefon să te întrebe dacă ai o sticlă cu apă? Îți dă la muie. Cum ne-a dat la toți. 30 de inși care am fost arestați de-a lungul timpului. N-a dat un telefon la nimeni. Să întrebe măcar așa, moral. Bă, băiatule, te-a bătut cineva? Așa, sau să tragă un semnal de alarmă. Tot să duce la realitatea, dar nu spune azi dimineața a fost arestat X, a fost arestat Y, băieții care așa. Nu spune nimic. Mă delimitez de acest... Păi dacă te delimitezi, lasă-le mă tată în pace atunci, că și noi ne delimităm. Păi ce dracu, noi cu bine după tine, tu cu pula după noi. Du-te mă pe drumul tău.